Și acum, doamnelor și domnilor mâncavași, veți vedea un om, un primar, cu o putere de concentrare extraordinară pe viața mea, un om de litere. Voiam să vă rog să conjugați verbul a fi, domnule Vangheli. Uită-l acum în televizor, în plin exercițiu funcțiunii, nene, cu neuronii încinși la maxim, Marian Vangheli. Da, cred că... Să nu greșesc, să mă gândesc bine. Păi, mai avem să știți. Păi, Marian Vangheli s-a născut într-o familie de cărturari ferentarieni și a reușit la frageda vârstă de 35 de ani să conjuge verbul a da. Eu dau, tu dai, ei dă, șpagă, mâncați-aș. E simplă, e... Da? Vă ajut? Dar să știți că dacă vă ajut, vă dau bilionea grădire. îmi dați bine. Da? Încep eu. Da. Eu Da. sunt. Mai departe. Tu Tu ești, noi suntem. mai sunt. Dar să nu le sări. Eu sunt, Da. tu ești, el, El este, noi, suntem. voi, Voi sunteți. ei, El, ei, ei, sunt. sunt. Cât ești de inteligent! Ei, Ei, sunt. sunt. Da, e total idiot. Eu, Da. eu Da. sunt. Mai departe.